în secolul al XVIII-lea, foarte antipatic, a cărui amintire chiar și în domeniul gândirii și al literaturii care o exprimă, este atât de străină de felul de a fi a tuturor acelor care se inspiră din privirea realităților, în secolul acesta al XVIII-lea, neamuri europene care stăpâneau și celelalte continente erau dominate numai de anumite interese dinastice, prin care hotare puteau să fie schimbate în orice moment și grupe întregi de oameni mânați cu sabia și pușca pentru a face parte din alcătuiri politice de care nu le lega nici o pornire a inimii, nici o considerație a minții, nici o necesitate geografică. Tăia și spânzura cine putea, cine avea la îndemână un număr de soldați cu plată care puteau fi scoși în orice moment la luptă. Nu era nimic statornic pe vremea aceea, ci miniștrii, în serviciul regilor și principilor epocii, stăteau neconteniți la pâine, pentru ca să poată să-și arunce mijloacele de luptă ori în ce direcție își părea că nu vor întâmpina nici un popor. Către civilizație poate fi pentru un popor o foarte mare primejdie dacă uită două lucruri: ce are, ce poate. Tradiția poate fi uitată, dar ucisă nu. Dacă îi se taie drumul în clasele de sus, ea rămâne să se adâncește tot mai mult în cele de jos. Vine un moment când o nație ruptă în două prin direcții opuse. În clasa conducătoare, care nu mai poate conduce, fiindcă nu înțelege poporul, sunt pe clasa muncitoare, care nu se mai poate ridica, pentru că drumul ei firesc a fost închis. Admira o civilizație străină vrednică de respect e o datorie. A o imita fără schimbare e o umilință și una fără folos. Popor civilizat este acela care a ajuns să satisfacă sănătos, armonios, nevoile sale cele adevărate, înălțate către un ideal care întrece cerințele vieții elementare și biruie egoismul individual. Am avut în alte împrejurări o adevărată civilizație patriarcală. Rămâne să atingem adevărata civilizație modernă. Ea singură ne va permite să tătântă glasul nostru în concertul popoarelor civilizate, fără ca el să sune fals sau pretențios. Am fost prea multă vreme, uimit, fermecat, câștigat și robit de strălucirile depărtate ale marilor civilizații europene. Desigur că e cald în loc unde arde focul, de la care și pentru noi sar câteva scântei în negru nopți. Dar e așa de lungă și de grea calea, până la vatra unde e lumina întreagă și căldura bună.